Da. Mercedes este pregătit de vopsit. Din păcate, cameramanul nu a putut veni, are și el ori săracu. Simplu ce am făcut, scurt, l-am dat cu 2K primer, l-am sanduit, am văzut pe unii mai trebuie pentru că mai rămân găureli, găurici, alea. L-am făcut, l-am șters, degresat de 2 ori, înainte de a vopsi, îl vom da cu Tarlac sau cu cârpă care absorbe praful, mai bine zis. Aici mă face blendul. Sperăm cum o să vi-l arăt la urmă, după ce am terminat de vopsit. Și acum nu ne rămâne decât să-i dăm drumul. Din nou, la Viper Autos, cam așa arată produsul final. Aici, bineînțeles, am dat, după ce am făcut o operație, să zicem așa, mai înainte de a izola, ca să facem blendul ăla. După cum vedeți, nu se cunoaște nimic. Acolo când va fi polișat, dacă vedeți linia, asta e mătuită. Când se va polișa, nu se va cunoaște nimic. Cam așa arată partea din Mercedes acum. Îmi pare foarte rău că cameramanul n-a fost disponibil. Cam asta e. Lucrarea finală. Sfârșitul. Începutul a fost mai tare. L-am pus puțin la uscat cu această aparatură ca mâine dimineață să fiu sigur că voi putea să polișez. La ora 12 clientul va fi aici. Îmi pare rău că nu v-am arătat la început. Am să încerc acum să vă arăt. Sau s-ar putea să fie arătat. E FLG-ul, e Limited Edition. Cam asta este pistolul cu care am vopsit. Invata Black Flash Elite. Doză de 1.3, la fel, Limited Edition, un pistol bun. Cam asta e, îmi place să vopsesc cu Agnes Invata, din mai multe motive. Sunt mai ușor de întreținut, bine, toate, într-un fel, sunt ușor de întreținut, dacă ai grijă de ele. Cam asta e și la final, ca să vă delectăm ochii, cred eu, am făcut o combinație pentru transporterul meu, mi-am vopsit roțile și a ieșit cam așa. Deocamdată atât de la Viper Autos. Sper să ne revedem. Sper că v-a plăcut video, chiar dacă n-am putut să transmitem când am vopsit. Nu puneți tot la suflet. Până la urmei, nu este decât vopsea. Și încercați să nu dați vina pe vopsitori. La revedere și v-aș ruga, dacă v-a plăcut, să-mi trimiteți întrebări, dacă pot să vă ajut cu mare plăcere, dacă știu, vă voi răspunde fără nicio problemă, dar să fie totul în limita bunului simț. Și nu uitați, like,
subscribe and share. Până data viitoare, de la Vai for Autos, toate cele bune!